Hei, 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 salutare! Eu sunt Robert, bine v-am regăsit la un nou Let's Play Metin 2.0 Server Phoenix. Da, după cum v-am spus, o să continui această serie, cu totul că fiecare episod va fi diferit, nu o să fac gen o serie, nu știu cum să vă explic, am ajuns cu contul la bo, pauză, o să vă pun în celălalt episod ce s-a întâmplat, pauză, ce o să ieși de acolo cândva, pauză, nu. În acest episod o să vorbim un pic despre Regatul Galben și cum se fac aici bătăi. Deoarece mi s-a spus de la început, vezi că la DT ei nu o să apară sau o să apară doar dacă sunt 20 contra 1. Eu n-am crezut la început, am zis că, băi, dă-i dracu, sunt bun, că nu știu, e blot tampon pe acolo, plus alți papagali. Am zis, tot o să fie ok, chiar o să mă distrez. Dar nu, nu e așa. Bun, toate bune și frumoase. Am început de câteva ori să mă duc singur în regat, m-am bătut cu 2-3, toate bune și frumoase, chiar și cu 4, deși mi-o cam luam, dar ghiciți ce s-a întâmplat. A apărut blot tampon și cu brazla lui de OB-uri. Și a început să zică că sunt praf. Eu fiind singur, ei erau nu exagerez, 10-15 și că sunt praf și că nu sunt bun și că ce iteme am și că el are iteme și că el face. Frate, unde pula mea iteme? Că ți-am dat 40 de cala generală. Să spui mie că ai teme. Fii atent, nu aveam nici acadea atunci. Păi dacă aveam acadea și un colier granat și mai puneam și o brățară oscul de una, păi nu ți se stingeam calculatorul, tampon, obosit ce ești. Da, revenim la această discuție. Am început această bătaie drăguță la ei în regat. Eu venind la început singur, mi-o cam luam. Da, ce să fac să uite și tu câți erau. Dar între timp mi-au venit două ajutoare, trei ajutoare sau patru ajutoare. Un șaman, doi ninja și un noir. Și aici o să vedem cam ce se întâmplă când totuși cât de cât se schimbă apărurile, deși ei nu prea s-au dat jos din pumnal, au ținut mai mult pumnal pentru mine, Halogen și Daemon. Nu prea au luat oarul în seamă, dar băiatul ăla le dădea de lăsărea carcasa. Vorbeam de bugul la leu. Păi frate, nu e un bug, este vorba că leul are viteza prea mare și serverul nu suportă această viteză și se face un... timp de 2 secunde pierdut, să zic așa, un fel de lag poți să-i spui. Dar toți îl folosesc, o să ziceți, păi da frate, dar asta e numai pe leu. Păi scuză-mă, noi ca să ne batem cu ei, să mergem la ei regat în pula mea, că nu poți astfel să faci. Dar o facem și pe asta, mergem peste ei regat. Ba chiar mai mult, i-am provocat pe blot tampon și pe tuning OB. Haideți fraților, voi doi contra mine, ne batem, vă las cu leu, cu schimbatul armei, cu ce vor mușchii voștri. N-au avut, au tăcut din gură, au voce, la ei regat, păi ce voce au, zis că stenore ai dracu. Ce, doamne, zis că e Justinian ăla de a concura la România au talent, dar că ei nu au talent. Da, și, pardon, aici o să vă arăt cam ce facem noi în 3 ninja, un orb și o șamancă, contra, zic că sunt destui, și ninja 205, și iar 205, și jaman, și mental, cred că e și o aurbă pe acolo, dacă nu mă înșel. Fac că am văzut și un risipitor. Deci, sunt destui. Și nu uităm o chestie. 10% au protecție regat, pentru că ei nu ies din mapul 1, iar dacă ies din mapul 1, ies doar în cazul în care noi suntem, cât? 3 contra 20, atunci ei zic că sunt buni, se cred smart 2, nu știu ce. Dar nu e așa, să nu uităm totuși că Blood Rain a luat 5 pe 3 de la mine și nu eram atât de pregătit în sensul că pe atunci aveam, și de fapt acum am colier de 22 pe mine, dar pe atunci nu aveam brățară granat. Păi dacă îmi pun tati brățară granat acum pe mine, ce mai faci măi tampon obosit? Cât mai dai? 2K? 3K? Ei se laudă că domnule, voi ce de meci, dăm un timp și ce, pe mă mâncavați. Poate că exagerez, dar nu știu câți de la roșii, de la galbeni, aveți setul meu de general în momentul de față. Vorbim de iteme de generală, vorbim că Blood are apanoși cu 4 apărări. Pe unde sunt frate? Că tu stai cu amortea de posedată pe tine și cred că te-ai rugat la Dumnezeu, ai zis tatăl nostru și crezul de 3 ori să-ți pice pe costumul la pumnal ca să nu mai îți dau 40 de K. Ăsta e liniștit, că tot o să-ți dau. De ce? Pentru că sunt mai bun ca tine. Simplu. Da, și această bătaie s-a dat la ei în regat. Pentru că, cum v-am spus, noi nu putem să facem o bătaie normală de te că ei nu ies. Pot spune că da, se vede că am site, nu știu ce, dar până la urmă, scuză-mă, site-ul, acadea, ce mai am eu, alchimie, sunt făcute pe banii mei și pe banii șamancii mele, care jucăm împreună, care, da, apropo, jucăm încă împreună. Și în ciuda ceea ce sperau dușmanii, noi încă suntem bine sănătoși și ne refacem destul de repede și totul o să fie, zic eu, destul de bine, într-un final. Da.
Deci cam asta poate regatul galben în momentul de față să... Vorbim aici de o luptă cât de cât egală, pentru că nu prea egală, că sunt mai mulți ca noi în primul rând și doi la mână suntem la ei în regat. Ca să nu putem să ne distrăm, iar eu asta fac, îmi place să mă bat, nu-mi place să stau ca prostul mapunul să veghez șopurile. Sau mai nou să merg în Guantama, să mai știu pe unde, cum stă Blood Rain toată ziua, să facă și el o mică alchimie, că s-a săturat să ia bătaia, adică, să fim serioși, de când am mai bătut un cont de 105 el, cum trebuie? De când rău, a fost el în vacanțe, pe unde dracu a fost el, în Tenerife, în gâbla de lângă casă, am mai știut ce alte chestii. Se laudă că are bancă, face iteme, că drăge, păi frate, vreau rezultate. Eu nu vă văd că sunteți tari în gură și atâta, v-am provocat la 1-1 pe fiecare în parte. Singurul care merită respect în regatul ăla, din punctul meu de vedere, este Colin. În rest, voi sunteți 50, ca să-mi zic astfel. Da, episodul ăsta sunt serios, pentru că sunt un pic nervos când văd chestia asta, că ei sunt... Noi, suntem în inferioritate numerică și suntem și la inregat și totuși iau glas că noi suntem praf, că nu știu ce, și mai auzi că toată că plecați acasă. Păi tată, noi ne venim, ne batem, ne distrăm, mai facem și un videoclip că de să vă arătăm cât de bun sunteți, să nu uitați chestiile astea. Plus că am venit eu pe server, am venit să vă dau teroare și cu asta o să mă ocup de acum încolo. Nu-mi pasă că ziceți voi că dați în mine 30.000, nu-mi pasă că ziceți că sunt, că am furat pe nu știu cine. Nu-mi pasă că ziceți că îmi bagă nu știu cine MD-ul. Eu știu ce sunt, eu știu cu cine joc, eu știu ce fac și sunt într-un fel sau altul mândru de mine. Chit ca aș minte și reptilie igienică la colț de stradă, atât timp cât bag banii mei, fraților, să fim serios. Ia, Blood nu duce dracu două skill-uri. De asta vorbim pe normală, nu mai vorbim de critici și alte chestii. Sper că nu v-a demanjat acest let's play, pentru că am fost un pic serios, dar după cum am zis, sunt un pic nervos de ceea ce se întâmplă pe server, de faptul că ei nu ies la o bătaie normală, de faptul că sunt plini de ei doar la ei în regat și de multe alte chestii. Sper că v-a plăcut, sper că nu o să mă înjurați și criticați, sper că o să ne vedem în continuare și până atunci o să zicem baftă!